Azi am pentru voi o rețetă de înghețată de casă cu pepene galben, pregătită într-un mod foarte ușor și rapid, cu doar 3 ingrediente. Iar dacă doriți să o pregătiți fără zahăr tost, puteți să adăugați orice alt îndulcitor și veți obține o înghețată delicioasă. Am folosit pepene galben din varietatea aceasta pentru că este foarte bine aromat și va da o aromă foarte plăcută înghețatei. Am tăiat pepenele în felii, iar apoi le-am decojit, după care am tăiat fiecare felie în cubulețe mai mici pentru a putea pasa pepenele. Le-am pus într-un bol mai mare, după care cu ajutorul unui mixer vertical am pasat pepenele până când am obținut un piure. Le-am dat deoparte și în continuare m-am ocupat de frișcă. Eu am folosit smântână lichidă pentru frișcă, foarte rece de la frigider, peste care am adăugat un praf de sare și am început să o mixez timp de aproximativ 1 minut. Apoi am adăugat 4 linguri de xilitol sau zahăr de mesteacăn și am continuat să mixez până când frișca a ajuns la această consistență. Nu trebuie să fie foarte fermă, ci doar ușor cremoasă. Am adăugat apoi și piureul de pepene și am amestecat foarte bine cu o spatulă până când acesta s-a amestecat cu frișca și am obținut această compoziție pe care am adăugat-o în 2 recipiente separate pentru a o pune la congelator. După ce a stat înghețată jumătate de oră la congelator, am scos-o, am amestecat foarte bine cu un tel. Este bine să facem acest procedeu de cel puțin 3 ori la fiecare jumătate de oră. Scoatem înghețata și amestecăm în ea, așa se va congela treptat și nu va forma cristale de gheață. Dat fiind că nu vom folosi un aparat de înghețată, este bine să facem această metodă. După ce am scos-o de la congelator a doua zi, am pus lingura de înghețată într-un pahar cu apă caldă pentru a se încălzi puțin. În așa fel vom putea să scoatem înghețata mult mai ușor din recipient. Este bine să lăsăm și înghețata la temperatura camerei timp de cel puțin 15 minute pentru ca ea să se înmoaie și a o putea scoate mult mai ușor. Dacă nu aveți o lingură specială pentru înghețată, pur și simplu folosiți o lingură normală cu care să scoateți înghețata și să o așezați în cupa sau în paharul unde o veți servi. Și după cum vă spuneam și la început, puteți folosi în loc de zahăr orice alt îndulcitor, cum ar fi mierea, siropul de agave, sirop de curmale. Depinde de gustul fiecăruia și totodată trebuie să ținem cont că și piureul din pepenele galben conține destul zahăr natural. Sper să vă placă această idee de a pregăti înghețata acasă cu doar câteva ingrediente și într-un mod foarte ușor. Vă aștept să-mi spuneți în comentarii cum vi s-a părut, iar dacă v-a plăcut, nu uitați să-i dați un like și totodată să o distribuiți și cu prietenii voștri. Eu vă mulțumesc pentru vizionare și vă aștept și la rețeta următoare. Numai bine tuturor!